Ok, nu mai avem mult până ajungem la mâncărică. A, e fix în fața aici. Travelăm? Hai să travelăm. Hai să vedem despre ce e vorba. Ne îndreptăm cu pași repede spre mântuire. Mântuirea sufletului și a stomacelului. Ce mergi cu mersul ăsta de mafiot așa? Gata, am ajuns. Am ajuns, ia să vedem ce e aici. Aoleu, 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 aoleu. Ce sunt astea? A? Ce sunt astea pe aici? Astea așa. Aici n-avem mică. Da, am comandat 2 sandwich-uri cu calamar și cu maioneză. Ok. Oh, the grey one. Sorry. Sorry. Ne-am așezat la masa greșită. Unde ne așezat? Aici? Hai. Așa. Erau practic 2 terase alipite. Scaune albe versus scaune gri. Am luat 2 sandwich-uri, Așa. calamar și Așa. cu maioneză spicy sau ceva, mă rog. Așa. Lumea spune pe Google Așa. că sunt foarte bune sandwich-urile și că lumea trebuie să vină aici să halească sandwich-uri din astea pentru că De sunt unde, foarte mă, de unde? bune. De aici, de la ghereta asta? Bă! Nu știu, de Red Kiosk. Hai, mă, că trebuie să vedem. Se numește pe Google, nu scrie pe el? Gazoza, Ginja. Nu, alea cred că-s băuturi, pe altceva. Kiosk San Paolo. Kiosk San Paolo? Da. Sfântul Paul. Și și ne-am mai luat 2 chestii cu cod. Sunt un fel de bulete, așa le spun ei. Eu din cartofi cu cod și unele din ele au și brânză, altele nu, depinde cine le face, cum le gătești, o să ne dăm seama acum dacă așa. Și la fel lumea spune că că-s bune aici. Astea sunt appetizers. Și buletele astea cu cod. Care-i codul la ele? Adică dacă trebuie să bagi un cod ceva sau... Înțeles? Oh, and cerveza. Thank you very much for the cerveza. We have cerveza for... cum era aia reclama la Skol? Pentru prietena noastră, cerveza. Ce bere am luat aici, mă? Arată bine. Imperial. E berea lor clasică? Sincer, habar nu am, dar O să vedem, nu? o să vedem. N-am mai auzit de ea, ce-i drept. Ia hai să vedem dacă e bună. Cheers, mate! Sănătate și la mulți ani! Bă, e bună. Bă, e bună! Bă, chiar e bună. Bă, e bună rău! Bă, și intră bine. Bă, ai noroc, sănătate! O piațetă deosebită. Cam ăsta e stilul lor de aici, am observat. Piațete cu cântăcioși, cu câte o gheretă de genul ăsta. Și muzica, vibe e bun. Vibe-ul e super, super mișto. Oameni care stau chiar și pe scăricica asta de la statuie și beau o berică. Noi facem la fel aici. Avem nevoie de puțină energie. Asta e prima zi la noi, prima seară, după ce aterizăm. Trebuie să ne facem un pic refilul, că suntem slăbiți, obosiți, suntem terminați. Și începem cu un sandwich mic, cu o slină, cu un aperitiv, cu ceva. Și nici n-am zburat niciodată așa de îndelungat. Așa e, 4 ore copii, 4 ore copii, 4 ore și 10 minute plus nu știu cât întârziere, că am stat acolo în avion, că e jumătate, hai de capul meu, nebunisem. Mi s-au umflat picioarele, zici că au făcut varice, hai de capul meu. Am îmbătrânit 5 ani, numai că am stat în... Da, nu, ăsta e într-adevăr, e un disconfort să zbori atât de mult. Și de ani nu prea îmi place să zburăm destul de adică zboruri scurte, prefer zboruri scurte, cât mai scurte cu atât mai bine. Dar rest totul e fain, totul e fain. Temperatura încă e ok, 15 grade, am mai scăzut un pic. E bine, e bine.
E bine. Au venit niște alune. What is this? Is it corpus cake? Ok. Aha. Deci ăsta este codul ăla. 1, 2, 3, 4, cred că e cel mai simplu cod. Cu diez la final. Iar aici avem un alune. Alune de arahide, să mai numesc în limba românească. În portugheza să mai zic alunio în portugheza. Da. Și dar astea nu erau nu astea sunt de la ei. Așa presupun, pentru că am luat bere, cred. Da, n-am comandat alune, cred că ne-au dat în partea casei niște alune, sper să nu le treacă pe notă. Că nu le plătim. Glumim. Sau... În fin. Și acum așteptăm sandwich-urile. Încercăm chestia asta? Ia încercăm. Hai mă, încercăm. Dacă nu le-a adus, hai să vedem. Ia. Deci ăsta e Moment de apreciere. buletele cu cod, nu? Da. Hai să vedem. Miros bine, miros a cartof intens. Chiar arată ca un cartofel. E bune? Da, Arată cum arată ea. Ea arată textura, nu mie, că nu o să muși de ele. Ok. Miroase, mamă. Vrei să mint? Miroase a chiftea din aia de pește. Aș mânca cu ketchup. Mamă, miroase. Cu maioneză, cu usturoi aș mânca. Ești nebun. Vă spune. Ești nebun. Dă și mie o burită mică. Băi, sunt nebune dacă nu sunt bombă. Pe cuvântul meu de onoare dacă nu sunt bombă. Sunt bune rău. Nu știu altceva. Cum se cheamă? Ceva de bacalau. Deci Bacalau e cod. ceva de bacalau. Așa, super bune. Când ajungeți în Lisabona, ceva de bacalau. Comandați ceva de bacalau, știu oamenii ce să vă dea. Cum se numește? L-am întrebat pe tipul ăla și el a zis în engleză, a zis cake fish. Bă, dar textura, aroma, e combinația aia de verdeață, că uite are niște Da, are și niște ceapă verde. Deci cum se numește? Mi-amintesc de alea, de buletele alea de orez de la italieni. Numai că astea sunt cu pește și sunt mai bune. Adică îmi plac foarte mult. Îmi plac super mult. Și intră super bine cu Se numește exact pastel. suc de hamei. Pastel de bacalau. Nu știu dacă se citește pastel, exact așa se citește pastei. Habar n-am. Pastei du bacala. Intră bine cu suc de hamei. Pe ei. Am revenit. Cred că am băgat bine codul, că n-am găsit niciun os. Tu ai găsit vreun os? Deci codul a fost bun. Fără oase. Excelent. Da, mi-am amintit acum că în timp ce căutam despre chiftelele astea de cod, mă uitam prin comentarii să văd pe unde sunt mai bune. Am citit super multe review-uri și am văzut la un moment dat un comentariu de la un localnic care spunea că unele sunt făcute și cu brânză. Aha. Pe lângă cartofi și cod și ceapă și ce mai conțin, condimente, mai au și niște brânză care se topește și se întinde, mă rog. Și lăsați comentariu acolo un localnic că astea cu brânză sunt făcute pentru turiști, ca să le placă turiștilor mai mult, că ele în general se fac fără și că sunt mai bune fără. Corect. Bă, dar nu, chiar bun. Chiar sunt, merg. Oh, c'est magnifique. Thank you. Très joli. Au venit sandwich-urile, bă, mici. Très joli. Sunt mici, bă. Micuțe, dar sper că bune, ce să mai zic acum. Bă, sunt mici, uite, cu aluna asta deja parcă sunt mai mari așa, mai. Bă, dar sunt micuțe. Dar vrei să mincă miros super bine. Bă, nu știu. Mamă, miros bine. Dacă nu, să-i înjur pe toți în comentarii că au zis că astea sunt bune, dar cred că sunt bune. Ia vorbește despre ele în timp ce mănânci. Vorbește despre el. Nu știu. Mușcă din el și vorbește despre el. Pâinea pare șmecheră. Ia zi, mă, ce conține asta? E bun, e... E valid? E bun, dar așa să ești mai bun.
Deci crezi să fie mai bun? Dar bun. Dar bun. Codul e valid? Dar nu are cod. Dar ce are? Ce are? Calamar. Ce are? Calamar, un fel de maioneză așa cu... nu știu cu ce. Calamar? Da. Oh my god! Cât de mult iubesc calamarul. Glumesc, n-am mâncat niciodată. Am mâncat că am mâncat alea din Genova cu octopus, cu nu știu ce. Așa. Și? Băi, e bun, dar nu o să-ți treacă foamea cu asta. Foamea clar, nu, că e minion. E minion. E bun. Mă așteptam să fie un pic mai bun. Condimente? Condimente ceva? Nu știu, are ceva, dar nu... Cardamon? Coriandru, nu știu ce are. Are ceva, o verdeață pe care nu o mâncăm noi foarte des. Interesant. Bun, am terminat. Și ca să fim cât mai obiectiv cu această opinie sau, mă rog, recenzie, trebuie să spunem la început că am avut de ales între a merge la tavernă sau a merge la o sandwicherie în oraș, că, după cum spuneam, cam asta e vibe-ul la ei aici, fiind în permanență vremea ok, sunt deschise genul ăsta de chioșcuri, de ziare, numai că vând sandwich-uri și diverse aperitive sau, mă rog. Și am zis hai să mergem pe treaba asta, că nu eram nici extraordinar de înfometați. Plus că mai aveam niște sandwich-uri prin bagaj de acasă, niște la pachetel și am zis ok, completăm și cu alea dacă ne mai e foame. Așa că am mers pe ideea asta și am zis ok, toneta asta de ziare pe TripAdvisor și pe mai multe site-uri unde era foarte lăudată și lăudate sandwich-urile astea, care ne-au dezamăgit. Calamarul gumos, chewy rău, gumos. Nu ceva extraordinar, dar într-adevăr combinația de sos, zi de sosuri, că ți-au plăcut sosurile. Da, ideea de pește, vorbesc cu gura plină, dar ideea de pește cu pește, mă rog, fructe de mare, aromă de... Mă rog, pește, de mare, în da, general, da. pește, da, acvatic, combinat cu coajă de lămâie și cu usturoi. Nu mă așteptam să meargă atât de bine. Nu așteptam să meargă atât de bine, este super gustos, merge... Am mai mâncat și noi pe acasă pe la noi niște oblețe din ăla de borcea. Cu coajă de lămâie? Cu coajă și cu coajă de lămâie și cu usturoi. Am mâncat că oblețe la oleu. Ai mâncat din aia leșinată de lămâie. Zeamă de aia leșinată, oblețelul e la fix. Nu a fost cine știe ce sandwich-ul, nu, în orice caz de 5 și mic, și mic. Oamenii pe acolo păreau super disperați. Vai, cât de bun este, mă întorc și mâine. Să nu exagerăm. Dar buletele au fost bune. Da. Alunele extraordinare alune. Prăjite senzațional, berea bună, atmosfera plăcută, muzică bună într-adevăr. Vibe-ul e bun, că na, peste tot în oraș e același vibe. E pozitiv, e totul super dandy, relaxat. Eu aș zice 0 stele Michelin, dar o să zic 0,5. I-a salvat un pic, să zicem, mi-a salvat buletele alea de peștuc, de cod, care a fost valid, codul a fost valid. Oana o să zică? Da, nu știu, între jumătate de stea și o stea au fost bune, a fost bun codul, dar sandwich-ul a fost dezamăgitor și cred că și din cauza faptului că, bine, nu doar din cauza faptului, dar și pentru că au fost foarte multe review-uri cu sandwich-ul ăsta super lăudat, că poate aș fi ales altceva, dar l-am luat pe ăsta pentru că 80% din review-uri erau mamă, îmbuțiți-vă pentru sandwich. Am plecat noi cu niște așteptări prea mari, poate, dar ar mai putea să fie niște motive, că acum e 9 seara aici, deja și asta, că poate dacă veneam la prânz sau, mă rog, la brunch, poate că ar fi fost, da. Când mănâncă lumea sandwich-uri nu noaptea, poate era mai proastă. Adevărul că nimeni de la terasă de aici nu mănâncă acum și nu mănâncă decât beau o bere, sparg o sămânță, o alună, o de-asta, mărgelatul, alea. Dar cam atâta, nu prea, da. Poate și ăsta să fie unul de motive, nu știu, dar calamarul slăbuț. Cam asta cu recenzia noastră. Și vreau să zic și de preț, că prețul piperat, atenție. Da, ce am consumat noi acum am dat vreo 20 de euro, deci în lei românești de aia șmecheri grei, vreo 100 de lei grei. Adică, pe bune, 6,50 euro sandwich-ul Lucky, sandwich-ul Lucky, chiar Lucky a fost 6,50 euro sau 6,70 euro. Deci undeva la 13 euro ambii așa, nu știu cât ori mai fost buletele alea, 2-3 euro fiecare.
hop și cu berea care a fost 2,50 euro, 250 de mililitri, hop te-ai dus în 20 de euro, hop pe nimic și nici nu extraordinar de bun. Adică atenție când s-ar putea să vă las și țeapă. Și cred că am plecat cu stângul, dar ne revenim, că suntem băieți deștepți și avem pe TripAdvisor aici, are Oana. A făcut o hartă a făcut o hartă fără monumente, fără atracții turistice, numai cu haleală. Alea sunt atracțiile turistice. Bine, ați bazate tot pe review-ul oamenilor, care poate să fie obiectiv, după cum vezi, subiectiv, nu obiectiv, scuze. Nu mergem la... Iertare. Nu mergem. Subiectiv și atunci nu ai de unde să știi, dar hai să sperăm că o să nimerim niște chestii Nu bune. mergem chiar la derut, adică avem și noi informatorii, oamenii noștri, ne informează pe aici, suntem bine. Haide, să vă fie de bine și luați cu pâinică, noi am luat cu pâinică și o să luăm acum și niște alune, să terminăm bericica asta, să fie bine, să nu fie rău la toată lumea, numai bine, pace.